Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre manipularea tinerilor. Care sunt factorii, cauzele și cum anume se produce? Vorbim cu Răzvan Pantelimon, lector universitar și analist politic. Bună, Răzvan! Bună! Că iarăși am lansat într-o emisiune, la un moment dat discutam că sunt multe subiecte și da, cred că acesta este un subiect foarte actual și foarte interesant. Bun, mă interesează direct mai multe motive, fiind și profesor și lucrând direct cu tinerii, văd cât de ușor sunt manipulabili, analizând și zona politică și văzând la fel cum în ultimii ani, 10-15 ani, au fost niște manipulări politice foarte ample și care au prins, mai ales în rândul tinerilor, mă interesează subiectul acesta pentru că e un subiect care până la urmă ne afectează pe toți, dacă vorbim de zona politică sau de acțiunea tinerilor în zone politice, dar nu numai, ci și în societate propriu-zis. Exact, pentru că tinerii aceștia sunt copiii noștri și sunt viitorul societății noastre. Este imposibil să nu ne afecteze pe toți și este o problemă reală, pentru că, după cum spuneai și tu mai devreme, este vorba despre o manipulare care se face și adresată special tinerilor, pentru că ei cumva sunt cei mai vulnerabili. Sunt în perioada în care își caută identitatea, caută să facă ceva cu viața lor, să caută modele uneori, da. Mai ales modele caută și nu prea au din ce să aleagă și atunci vulnerabilitatea lor este foarte mare, iar de asemenea forța lor de care ei nu sunt conștienți este și mai mare. Da, și sunt foarte ușor de păcălit. Știi, e paradoxal pentru că, și cum am mai spus-o, noi avem atâtea surse de informare astăzi, atât de accesibile, deosebire de generațiile anterioare, te duc la bibliotecă, îți cauți într-un dicționar sau găseai o carte extrem de rar. Deci acum ai informația atât de accesibilă încât să poți să te informezi, să gândești singur sau, bun, să iei o decizie după ce cântărești niște lucruri, după ce le analizezi. Și cu toate astea e mult mai ușor acum sau mult mai răspândit fenomenul ăsta al manipulării și sunt mult mai ușor de manipulat tinerii care în alte domenii sau nu știu, în alte zone sunt mult mai bine pregătiți decât adulții. Și mă gândesc aici în zona tehnică, da? Adică au mult mai mare capacitate de a face o analiză când își cumpără ceva sau când ceva fac, caută, descoperă și obțin, să spunem, sau cumpără produsul cel mai bun pentru ei sau cel care îi satisface cel mai mult. Dar pe partea cealaltă, pe zona politică, pe zona de relații sociale până la urmă, pe zona de relații personale, sunt foarte ușor de manipulat și de păcălit. Adică, eu mai spun de multe ori, așa cum, nu știu, vrei să-ți cumperi un telefon sau orice vrei tu, da. Te uiți pe mai multe site-uri, cauți review-uri, intri sau te duci undeva, vrei să te duci în vacanță și cauți niște informații, da? De ce nu faci același lucru și nu afli o informație politică care sau ți se vinde sau când auzi o chestiune din asta legată de societate, de economie, de orice, acolo imediat pui botul, da? Deci acolo imediat te lași păcălit. De ce nu cauți? Bun, am auzit că a zis X cu tare. Bun, ia să văd. Să caut, există, de multe ori, apropo de rețele socializare care au un rol enorm în această manipulare, apare că a zis cu tărică, nu știu ce, cu tărică poate nu există sau cu tărică n-a zis niciodată lucrul ăla. Și e foarte simplu la o verificare de bază să afli că e o invenție. Dar mulți nu fac lucrul ăsta. Nu fac, doar propagă mai departe informația respectivă. Și mai adaugă la ea o pozitivitate sau negativitate, după propria părere, care de cele mai multe ori este spontană. Tocmai de asta a și stimulat cumva crearea de zone din astea de șoc, pentru că manipularea se face pe vulnerabilizare și atunci sunt două mecanisme prin care poți să vulnerabilizezi, prin milă, compasiune sau prin șoc, prin frică.
Și toate informațiile astea sunt plasate, mai ales în mediul online și în zona de rețele de socializare, în modul în care să le atragă atenția, să-i șocheze, să-i facă să zică wow. Și asta stimulează acest sharing mai departe, nefiltrat, neanalizat, nicio urmă de obiectivitate. Nu că n-ar avea capacitatea, pentru că au capacitatea. Tocmai asta spun, adică în alte domenii reușesc să facă lucrul ăsta, dar în anumite lucruri care sunt importante până la urmă pentru viața lor, pentru viitorul lor, se lasă foarte ușor păcăliți. Dau curs tot felul de idei. Aici Poșdeam vorbeam la un moment dat de extremism, de terorism. Și asta se încadrează în chestiunea aceea, adică cât de ușor pot fi păcăliți până la urmă și manipulați inclusiv în chestiunea asta grave să-și piardă chiar viața sau să-și dea viața pentru un ideal, chipurile. Sau pentru un model. Exact, sau pentru un model. Cred că aici, nu știu, poate fi niște explicații legate și de lipsa unor modele reale. Da. Pentru că, într-adevăr, societatea în întregul său nu încearcă să promoveze modele normale, între ghime, sănătoase, ci promovează niște modele care sunt model de succes imediat, fără muncă, mai vorbim, fără muncă, fără nimic, ajungi imediat așa. De multe ori vezi, cu cât ești mai slab pregătit, cu cât ești mai prost sau cât ești mai manipulabil, mai șantajabil, cu atât obții mai mult. Discutam și înainte de emisiunea de lucrul ăsta acum, de multe ori inclusiv în funcții publice sau în zonele astea sunt persoane, nu persoanele cele mai competente, ci persoanele cele mai șantajabile sau manipulabile. Pentru că există interesul de a le tocmai le manipula. Deci avem pe de-o parte, cred că această lipsă de modele care se accentuează. Nu lipsă, pentru că modele există, însă sunt niște modele care nu... perturbatoare. Exact, care de multe ori... Însăși modelul în sine direcționează către partea niște asta zone, de manipulare. Niște zone astea de manipulare. La fel și modelele astea manipulează. Apropo de modul în care se prezintă, de multe ori le explic, nu vă gândiți că cum se prezintă, nu știu, pe TikTok sau pe rețele sau în zonele astea de vloggeri, aia e realitatea, adică de multe ori este o realitate construită din dorința de a se promova, de a avea o auto-mulțumire, poate, de confirmare. Și deci, de impact. Exact, impact pe de-o parte, ce avem această problemă, de o altă parte și în chestiunea asta crearea unor bule, pentru că de fapt rețelele socializare, este paradoxal, teoretic ar trebui să ne deschidă lumea. Bun, poți acum să comunici oricând cu ceva din Australia sau bun, am stat 2 ani jumate în Chile, la capătul pământului, și puteam să vorbesc oricând, discutam acasă, vorbeam în România, ne vedem și acum predau un curs online acolo. Deci ai această posibilitate de a comunica și repede de a deschide lumea. Lumea devine într-un fel mai mică prin această dezvoltare a comunicației. Dar în același timp abundența de informații și tocmai de posibilitate de a te informa, de a comunica, ne face să ne închidem în niște bule. Și de fapt noi, în loc să mărim lumea prin toate instrumentele astea de comunicare, nu ajungem decât să o micșorăm. Și ajungem să ne formăm niște bule pe rețele de socializare, în grupurile de prieteni, dar cel mai multe ori sunt virtuale. Că aici este o problemă, începe să dispară bula fizică, prietenii cu care ești și gașca cu care te duci, ești pe undeva. Nu, sunt prietenii cu care stai și schimbi informații pe rețele sau dai like-uri sau stai pe chat. Deci avem aceste bule, tindem să ne creăm niște bule care ne dau un feedback pozitiv, niște bule care ne auto-mulțumesc sau ne reconfirmă în momentul în care ai persoane care sunt de altă părere, de cel mai multe ori recurgi la bloc. E foarte greu. Și am văzut tendința asta în zona Facebook și altor rețele de socializare, când cineva nu e de părerea ta, în loc să încerci să discuți, să convingi sau să... mai simplu îi dau bloc. Și elimini. Și la un moment dat, tot făcând acest lucru, te trezești că ai în jur persoane care gândesc la fel ca tine, dar doar atât. Și atunci toată lumea gândește așa.
Înseamnă că ăsta este adevărul, asta este realitatea, pentru că toți din jurul meu gândesc așa. Nu, toți din bula ta. Pentru că din jurul tău sunt aici că e selectat pe cei care gândesc ca tine, se comportă ca tine. Și aici cred că este un mare pericol. Ajungem, deși teoretic într-o societate sau într-un grup, într-o mulțime, ajungem să devenim tot mai individualizați pentru că nu mai vedem altceva. Vorbeam oamenii și de diferență, de psihopatul care nu mai vede diferența, pentru că considerăm că totul e la fel ca noi. Deci noi suntem singuri care avem dreptate, toată lumea gândește așa. Ar trebui în mod normal asta să elimine posibilitatea manipulării, pentru că manipularea vine și induce în mod obligatoriu o idee din afară care are tangență cu realitatea, dar nu este reală. Că de asta este manipulare. Este o informație falsă care pare să aibă un dram de adevăr în ea, că așa și ajunge să păcălească. În mod normal, dacă ar trebui să fie numai bula aceea în care adevărul meu este absolut, ar trebui să nu poată să intre manipularea. Dar tocmai că exact asta vulnerabilizează și face loc manipulării. Da, pentru că manipulatorii sunt niște persoane cei care fac aceste manipulări. Vorbim zona politică, dar nu numai, că aici vorbim de zona economică, comercială, că manipulări sunt și când să cumperi diverse. Da, dar de zona politică pe asta o cunosc mai bine și în fine. E o explicație, acești manipulatori, cei care manipulează, cei care fac toate strategiile astea prin care păcălesc până la urmă, fie că vorbim de zona politică, fie că vorbim de zona comercială, de vânzări și altele, sunt niște oameni extrem de inteligenți care au cunoștințe bune de psihologie, știu unde să acționeze, găsesc veriga slabă, era la un moment dat o emisiune, găsesc acea verigă slabă în care să lucreze, astfel încât să facă să creadă, și aici cred că este lucrul cel mai pervers, am putea spune, în sensul de cel mai periculos, ajung să-i facă să creadă că de fapt aia este opinia lor. Că spuneai că e o opinie din afară, tocmai că le vând, le îmbracă în așa fel încât persoanele respective să creadă că asta am spus și eu de fapt. Și atunci să propage manipulări respective și de fapt niște lucruri false poate sau niște fake news-uri, niște elemente diferite, ajung să le internalizeze, să le accepte ca ale lor și să le vândă între ghilimele mai departe prin distribuiri, prin convingerea lor și atunci celorlalți. Și atunci ajungi să ai niște bule din astea care parcă au niște idei foarte bine stabilite, dar dacă te duci, e un exercițiu foarte interesant, să te duci puțin pe filiera asta să vezi de unde au apărut ideile respective, cum au fost induse și cum au fost construite până la urmă, de fapt tu s-ar putea să vezi că într-adevăr sunt rezultatul unor manipulări și al unor oameni care știu foarte bine să lucreze cu personalități și vulnerabile, pentru că mulți dintre tinerii ziua asta sunt vulnerabili, fie din cauza procesul de educație, din cauza socializare, ceea ce se întâmplă în jurul nostru, sunt foarte vulnerabili, au tot felul de probleme, caută confirmarea, caută în permanență confirmarea, și caută repere. Caută niște repere, pentru că știi ce se întâmplă? Ritmul schimbării societății, nu am mai vorbit, ritmul schimbării societății este foarte rapid. Schimbării vorbim nu la nivel de politică, de exemplu, pentru că instituțiile sunt aceleași, nu se schimbă foarte mult. Dar societatea, din punct de vedere tehnic, mentalități, posibilități de a face diverse, se schimbă foarte rapid. Față de acum niște generații când schimbările erau la nivel de zeci de ani, poate la nivel generațional, adică se schimbau greu, acum de la un an la altul lucrurile se schimbă. Ei s-au născut și au crescut într-o perioadă de continuă schimbare. Foarte accelerată. Foarte accelerată, E o perioadă asta de schimbare accelerată și atunci, într-adevăr, ce zic, caută niște repere. E ca și cum, nu știu, te învârti într-un carusel din ăsta și ca să nu amețești, la un moment dat trebuie să încerci să te fixezi pe ceva și să fie un punct fix, că altfel o iei razna și te învârți și te amețești. Care pare cât de cât coerent. Pare cât de cât coerent, pare cât de cât fix, pare cât de cât valid. Iar asta fac de multe ori, caută aceste puncte fixe, iar cei care manipulează
manipulează, cei care vor de fapt să convingă de anumite lucruri, să influențeze, să-i facă să acționeze în anumite direcții, iar în la ceva la un moment dat cu terorismul, le oferă aceste puncte fixe, le oferă aceste repere care par singurele reale, singurele corecte și fixe. Și atunci se agață de ele într-un fel, tocmai pentru a opri această viteză, să spunem, și această schimbare permanentă. Și nu numai tinerii, dar tinerii cred că sunt cei mai vulnerabili, pentru că, exact cum spui, s-au născut în această societate în care totul este schimbător. Și atunci încearcă să găsească ceva în care fix, să creadă, în care și să ceva creadă, care să aibă greutate și totodată să le ofere și lor valoare. Exact, le ofere valoare, să le ofere autoconfirmare și atunci în momentul în care sunt astfel de manipulări, inclusiv cele, vorbeam de influencer, de vlogger, de tiktoker, acolo tot până la astfel de manipulări sunt. Da, și cu acele challenge-uri, unele dintre ele stupide, pentru că îți oferă o confirmare. Uite, dacă faci cu tare lucru, ai valoare. Apropo de manele, am valoare, da. Sau alte chestiuni de acest gen. Și atunci le oferă această stabilitate, le oferă o valoare. Stabilitatea este cea mai mare problemă, pentru că ei sunt atât de vulnerabili, pentru că ei nu găsesc stabilitatea. O societate în schimbare exact asta face, nu oferă stabilitate, nu oferă siguranță și ca atare este nevoia lor avidă de a acapara, de a se agăța de orice care pare a fi sigur. Da. Știi, adică e foarte greu la extreme. Nici acel tip de societate în care lucrurile stagnau și nu se schimbau și nu evolua. Am trăit-o, nu e cei mai în vârstă au trăit în care nu se schimbă nimic. În care tot era la fel, dar nici zona aceasta în care nimic nu mai este de durată. Că cred că trebuie găsit o formulă de echilibru. Și inclusiv asta putem să o facem noi ca persoane. Adică între a rămâne blocat într-o idee sau într-o opinie, dar și a schimba opiniile imediat și ideile și de a schimba totul extrem de rapid, cred că trebuie să găsim o cale de mijloc. Și uite, spuneam de schimbările astea, păi vorbim de sistemul de educație. În 12, hai 13, că am și cu clasa 0, nu vorbesc și de sistemul universitar, deci vorbim doar de învățământul preuniversitar. În 13 clase, câte schimbări au trecut, deci de la fiecare. Logica ar trebui în momentul în care intri într-un sistem, da, și într-un anume model educațional, măcar câțiva ani să se păstreze pentru a pune niște baze. Acum, dacă uităm, în ultimii ani au fost de nu știi cum să dă examen, să mai dă examen, contează nota, nu contează nota, ce să ia în calcul, cum se fac notările, și atunci ajungi, deci, de la început, în momentul în care sistemul educațional îți oferă o stabilitate într-un fel și de la program. Deci trebuia să vrei, nu vrei, te duceai la școală 4 ore, 6 ore, cât era, deci aveai un program care te pregătea pentru viitor, care avea un program fix. Mai iarăși discutăm că majoritatea își doresc joburi fără program fix. Da? Deși poate uneori job fără program fix înseamnă că muncești 12-14 ore pe zi. Nu 8 ore. Nu muncesc de la 8 la 16. Ai muncit 14 ore. Asta e altă discuție. Deci școala îți oferea niște puncte în astea de stabilitate. Îți oferea niște lucruri, știai un parcurs. Uite, înveți, o să ajungi în clasa cu tare, dai la liceu, intri la un liceu. Și era o valoare în sine să faci în momentul în care educație. acum, exact, sistemul nu mai are nicio stabilitate. Nu are stabilitate, nici nu se adaptează la nevoile lor și atunci ajunge să fie foarte discrepant. Și te agăți până la urmă de ce poți. Știi, ca într-o prăbușire, ca într-o avalanșă, în care ești prins de avalanșa aia și te prăbușești, te agăți cu orice, cu unghiile, de orice prins, de o cracă, de o piatră. Cam așa se întâmplă. Dar nu trebuie, că am văzut de multe ori și zona asta de critică sau de acuzare a tinerilor. Ce fraieri sunt, ce proști, te lasă ușor manipulați. Sunt prea sensibili. Exact. Deci nu trebuie că nici în chestia asta. Trebuie să înțelegem lucrul ăsta dar numai că și adulții nu mai au repere foarte solide. Și atunci încearcă să se agațe de ceea ce li se pare că e un reper solid. Și dacă, nu știu, X influencer pare wow
ce s-a dezvoltat și uite ce face și uite ce nu știu ce, te agăți de modelul ăla. Cel puțin e un exact, drum care e ar un model, putea e fi un ceva, da? urmat. O Da. cale, exact, e o cărare. Pentru că ei, aplicându-le tot timpul schimbarea, ei nici nu știu practic ce li se cere. Spre deosebire de generația noastră, care am crescut cu niște principii, niște valori, chit că ne plăcea sau nu ne plăcea, pur și simplu trebuiau făcute și noi avem acest trebuie. Ei au fost crescuți fără trebuie, că au primit libertățile unei democrații prost înțelese. Și mai mult decât atât, li s-a dat partea asta de lipsă de coerență, lipsă de stabilitate. Ei practic lipsă de reguli. caută și de reguli, da, și practic își caută sensul. Bun, eu o fac, ce se așteaptă de la mine, care sunt limitele, care sunt normele, care sunt valorile și pentru ce, încotro mă duc. Pentru că și noi la vârsta noastră spuneam de ce trebuie să mă duc la școală, da, de ce trebuie să învăț, la fel fac și ei. Nimic diferit, doar că nouă ni se spunea înveți ca să ajungi cineva, înveți ca să ai un serviciu, iar lor li se spune înveți pentru că trebuie. Da, sunt niște, chestiunea asta a regulilor, până la urmă orice grup uman, orice societate se bazează pe niște reguli. Da. Îți convin sau nu-ți convin, poți să le îmbunătățești, poți să găsești regulile cele mai eficiente, poți să le schimbi până la urmă, că asta a făcut ființa umană, am tot căutat, dar nu poți să trăiești fără niște reguli. Exact. E ca și cum, nu știu, ai avea un meci de fotbal în care nu exista nicio regulă și ai intrat pe teren, unul dă cu piciorul, unul ia mingea în brațe, altul îl plachează, altul dă cu bâta de baseball. E un haos. Și e un haos, adică n-am nicio regulă. Exact. Faptul că stabilești nici niște nu știu reguli, de ce intru exact. pe teren până Faptul la că urmă. stabilești niște reguli nu înseamnă că impui niște limite. Ai libertatea de a te desfășura, dar sunt niște reguli pe care le ai stabilite, le ai clare, știi ce te aștepți, știi ce. Și mai este și altceva, predictibilitatea și ideea că și ceilalți respectă regulile respective. Da. Și atunci, eu știu, bun, nu fac cu tare lucru, nu-ți dau cu bâta de baseball în cap, pentru că nici ăla nu o să-mi dea cu bâta de baseball în cap. Da? Sunt niște reguli. Exact. Dar în momentul în care tu vezi o societate în care regulile sunt încălcate, că ele există, da? Vorbim de norme juridice, regulile sunt încălcate, că există alte considerente. Bă, știi cine sunt eu, ce? Asta nu mi se aplică mie. Da. Sau, nu știu, faci o infracțiune sau și scap cu suspendare sau cu prescripție. Și atunci, dar de ce să mai respect niște reguli? Informațiile contradictorii care provocă și confuzie privind regulile. Între niște reguli. Și atunci de-aia vedem, că vorbeam și de agresivitate și în trafic, de-aia vezi și în trafic, pentru că nu-ți mai spun niște reguli, da? De multe ori se produc blocaje pentru că unii nu respectă regula și atunci stau toți, inclusiv cei care nu au respectat regula. Nu e că tu ești mai prost și trebuie să respecti. Hai să respectăm toți o regulă și să circulăm. Dacă tu nu respecti și te-ai băgat pe contrasens, stai blocat și tu și noi și toți. Da. Și culmea e că ceea ce ai spus tu acum nu este comunism. Și într-o democrație există niște reguli, există niște legi. Și există libertatea de a te manifesta așa cum dar, ești. repet, pentru că unul dintre principiile fundamentale ale libertății și în moment de democrație, libertatea mea se termină unde începe libertatea ta. Da. Adică în momentul în care eu accept niște reguli, da? Vorbim de acel contract social al lui Rousseau, accept niște reguli pentru că știu că și ceilalți acceptă aceleași reguli și mi se aplică și mie, dar ți aplică și ție. Dar în momentul în care tu vezi și iarăși, tinerii sunt mult mai ușor sunt mai vulnerabili pentru că nu au aceste valori, nu au niște sisteme valorice sau de reguli bine stabilite. Când vezi că regulile respective se încalcă și vezi, iar întoarcem la modelele de influencer și de toate cele. Bun, dar de ce să respect legea? Da. De ce să nu iau droguri? Păi că regula e că nu și că... Păi da, dar dacă toți ceilalți fac și n-au pățit nimic? Da. De ce să nu mă urbeat la volan? Pentru că e o regulă, că poți să produci. Păi ăla s-a urcat și n-a pățit nimic. Sau să urcă toată lumea și nu pățești. Da, poți să te urci beat la volan de 100 de ori, să nu pățești nimic, să nu faci nimic, ca 101 oară, din cauza băuturii, să nu mai reflexi, să faci un accident, să mori. Asta nu înseamnă că dacă de 100 de ori mi-a mers, merge și a 101.
Bun, exact, dar asta în momentul în care ai niște reguli clare, ai niște reguli ale jocului, da? în care crezi, pe care și știi că și ceilalți le vor respecta, atunci te încadrezi în ele și asta nu înseamnă o limitare a libertății. Da, și nu mai ești manipulabil pentru că știi foarte clar pe ce te bazezi, știi ce trebuie să faci, cum să faci. Asta e de multe ori discuția. Păi dacă mi impui reguli, nu mai sunt liber. Nu, tocmai pentru că aceste reguli, într-un fel, îți acordă o libertate pentru că știi că și ceilalți vor respecta regulile. Ca și celebrele controverse vis-a-vis de drepturile mele se termină unde încep drepturile tale, până unde merg drepturile mele și până unde merg drepturile tale, pentru că întotdeauna psihopatia va găsi ceva de comentat aici și și au mai multe drepturi. Da, și atunci va găsi ceva pe care să comenteze, fapt care stimulează tinerii și este o metodă de manipulare prin a contesta regulile. În mod vădit, cineva apare în mediul online care lor li se pare wow și strălucitor și că acolo ei se pot manifesta și pot afla lucruri noi, că să nu uităm de curiozitate, că este extrem de importantă. Și apare o persoană cu psihopatie care contestă regula sau vine cu argumente contra sau propune altă variantă care în subsidiar are un abuz asupra celorlalți. Iar ei pur și simplu o acceptă, o înghit, o tolerează și o iau ca o revelație. Da, chiar așa. Apropo de ce spuneai mai devreme că regulile mă limitează. Da, de multe ori mai ești chestiunea asta, regulile se aplice, dar nu mie. Da. Adică când spui, bun, că nu mi se încalcă libertatea dacă fac aia, bun, dar ești de acord ca X să-ți dea în cap? Păi nu, păi de ce? Dreptul meu. Păi dacă nu trebuie să-mi dea. Păi bun, dar tu de ce ai dreptul, voie, între ghilimele, să dai în cap una? Am avut cazuri extreme, dar celălalt nu. Da, așa e. Deci, asta spun, regulile astea îți oferă o predictibilitate. Da. Nu spune nimeni că sunt cele mai bune sau că sunt cele mai minunate. Poți să le schimbi, poți să le modifici, să evolueze, să le faci mai bune. Dar trebuie să ne îndreptăm, adică trebuie să trăim în niște zone din astea de reguli. Da, știu că e revolta asta, mai ales în rândul tinerilor. Cu toți am trecut prin, de ce să fac așa? Da, e această revoltă. Dar acum mi se pare că s-a ajuns la un extrem. Pentru că ai această revoltă, dar fără să pui nimic în loc. Da. Pentru că informația este atât de vastă și atât de ușor de schimbat încât nu pui la loc. Și atunci ce pui? Aceste manipulări. Pe asta se bazează mulți dintre manipulatori, că vorbim de politică, că vorbim de grupuri, de relații, pe faptul că îți spun, bun, nu există reguli sau regulile alea nu sunt bune. Uite, regula asta e bună. Și atunci îți induc niște idei din astea, și mai devreme spuneam, practic te fac să crezi că ideea ta și te trezești că acționezi în anumite direcții, spui, dar de ce am făcut asta? Uneori te trezești, spui, dar stai că nu vreau să fac asta. Da. Păi și cum ai ajuns? Păi că da, ăla mi-a zis ăla. De multe ori noi cu toții avem probleme, dar mai ales în cazul care nu au niște experiențe de viață, au o mare dificultate între a discerne între realitate și minciună sau imagine și realitate. Da, sau informații false și informații reale sau a diferenția între oamenii bine intenționați și cei rău intenționați. Vorbim pe zona asta de persoane cunoscute pe rețele, dar inclusiv am observat lucrul ăsta și vorbeam mai devreme, am observat faptul că se minte foarte mult în grupul tocmai pentru a te confirma, a-ți crea o imagine, adică goana asta după like-uri, după share-uri, după toată partea asta de reconfirmare, inimioare și altele, iese din zona rețelor de socializare și se perpetuează și în relațiile directe. Adică au fost situații în care, discutând cu tineri și în zonele astea, păi cu toi caiți de niște minciuni flagrante. Dar ajung să le creadă și de-aia zic că foarte ușor în capcana asta, pentru că e greu să discearnă între e real sau o lasă laudă. Apropo de vai ce mașină importantă am eu și de fapt aia era doar închiriată sau fac poze pe nu știu unde, pe lângă o mașină, dar nu e a ta. Au atâtea filmulețe dacă vorbim pe rețele și chestii. Vai, dar ia uite ce am și cum fac. Da, în mod paradoxal, informația mai multă, generația noastră a avut
avut informație mai puțină și atunci a putut sau a avut nevoie de informație mai multă ca să poată să pună pragul ăsta. Și învățai să cauți informația și să obții informația. Și învățai să analizezi și învățai să o filtrezi, să vezi până la urmă care este informația. Acum, fiind un bombardament de informație, este extrem de greu să discerni și este foarte ușor să fii păcălit și ei mai mult decât atât deja sunt suprasaturați și deși ei au mult mai multă informație decât am avut noi, ei se maturizează mult mai greu. Nu trebuie să uităm că și partea de maturizare psihoemoțională, neurologică, se produce undeva 24 de ani, cel mai devreme. De acolo încolo începe maturizarea și atunci de asta ei sunt vulnerabili și extrem de vulnerabili înainte. Apropo de capacitatea de a discerne, nici măcar nu pot să discearnă între bine și rău realmente, pentru că nu pot, dincolo de legile morale și de structura lor, educația pe care au avut-o în familie, în școală și în grupul de prieteni, nu mai pot discerne realmente ce e bine și ce e rău și nu au capacitatea de predicție pe termen lung să poată să facă o analiză cam ce se întâmplă dacă facem așa, dacă aderăm la ideea asta, cum era și discuția vis-a-vis de comportamentul terorist și extremism. Ce se întâmplă dacă eu pun bombe în toată lumea? Cine o să rămână? Cum evoluează? Cum se dezvoltă societățile? Care e beneficiul? De multe ori având... Asta e un exemplu extrem. Da, dar având foarte multă informație, ți este greu să o manevrezi. Exact. Una dintre problemele cercetării, discutăm la metode de cercetare, una dintre probleme este lipsa de informație, când ai prea puțină informație, dar când ai și foarte multă. Exact. Pentru că la un moment dat te pierzi, adică e atât de multă informație, nu mai ai capacitatea mentală și nu e o critică. Cu toții nu avem cum, că nu suntem niște computere care să întind memoria, mai adăugăm niște RAM, niște terabytes de memorie. Deci la un moment dat nu mai ai capacitatea de a gestiona atâta informație, de a o pune în niște, nu știu, niște zone, în niște taxonomii și să poți să lucrezi cu ea. Da. Și atunci bombardamentul ăsta informațional îi face foarte ușor de manipulat și de schimbat, pentru că, exact, nemai având capacitatea asta fizică, practic și mentală, domnule, de a discerne. Haideți să văd câte am primit, nu știu, atâtea unități de informație. Hai să discern și să le analizez. În momentul în care tu primești de 1000 de ori mai multe unități de informație decât se primea poate acum 30 de ani, ți este imposibil să o mai discerni. Și atunci ce faci? O iei pe cea mai strălucitoare, cea mai lucioasă, cea mai șocantă de multe ori. Da. Pentru că e cea care sare în ochi. E ca și regulile până la urmă publicității, PR-ului, ce vrei, da, în momentul în care faci o publicitate asta foarte șocantă, da, sau faci niște elemente astea strălucitoare, alea sunt cele care atrag atenția. Da. Și sunt cele care sar în ochi. Și atunci nu mai te uiți la restul, ci vezi ce e ce mai frapant, evident, mai frapant, da, și ceea ce te izbește, ca să zic așa, privirii. Același lucru se întâmplă și cu informația, același lucru se întâmplă și cu chestiunile astea. Și atunci cei care manipulează, deci zonele acestea care au interes de manipulare, exact asta utilizează, adică vin cu niște informații atât de șocante și atât de evidente, plasate foarte bine și făcute în așa fel, construite în așa fel încât să se răspândească, încât omul nici nu mai gândește. Am avut atâtea chestiuni de-a lungul alegerilor, spunem, în ultimii ani, niște manipulări din alea evidente, vai că cu tărică nu știe nu știu ce. Și toată lumea, hai să... După care, dar de ce trebuie să știi nu știu ce ca să ai o funcție publică sau tot felul de astfel de elemente. Dar pe moment nu mai analizezi. Ce prost e ăla că nu știe nu știu ce, da? Exact. Pentru că asta face manipularea, induce rezultatul, de fapt. Spune, păi nu, ăla e prost, sau ăla nu știu ce, sau nu face, sau nu e competent, sau e fraier, sau e... Atunci tu să fii șmecher, faci nu știu ce, faci contrariu. Iarăși, de multe ori se bazează manipularea și pe faptul că persoanele, mai în zona tinerilor, sunt foarte vulnerabili, sunt foarte ușor de culpabilizat, da? Și atunci, păi numai proștii fac aia, asta am avut discuție mult, că știrbii, săraci și nu știu ce votează X partid sau așa. Oameni inteligenți, deștepții votează cu nu știu cine sau faze de genul ăsta, care există până la urmă și sunt manipulări făcute pe grupuri de oameni și
cei care nu sunt siguri pe ei, cei care au probleme din astea de culpabilizare, de self-esteem scăzut, pică în astfel de capcane foarte ușor. Chiar și confuzie, chiar și lipsa unei cunoaștere a identității. De cele mai multe ori, tinerii din ziua de astăzi se luptă cu dreptul de a exista. Ei știu că sunt fizic prezenți, nu știu dacă au dreptul să existe, nu știu dacă au un loc în societate și aud destul de des, cel puțin pe vremea lui Ceaușescu, știai că îți termini școala, primești o casă, primești un job și știai cine ești. Acum știi că îți termini școala și ești în aer. Da, Habar n-ai da, ce era se acest sentiment de siguranță și noi aveam, bun, asta e o schimbare care are loc în toată societatea și occidentală, că trecerea de la identitatea născută. Da? Știai într-un fel care este direcția ta, bun, puteau să mai fie accidente și în jos și în sus, dar în mod normal avea o direcție. Da? Da. La momentul ăsta ai o identitate creată. Exact. Și trebuie să ți-o creezi și este foarte greu pentru o persoană care nu are niște repere să-și creeze o identitate. Exact. Să o ia la zero, spune, dar cine sunt eu? Pe Ce de altă vreau? parte, Cum vreau? lor li se cere să aibă identități construite de dinainte. Lor societatea le cere să facă ceva de dinainte ca ei să fie pregătiți. Și cred că ăsta este un alt motiv pentru care ei sunt că atât se intră de... într-o disonanță cognitivă, poate, da. Exact. Uite, exact. observ, de exemplu, un lucru pe care l-am văzut fiind în proces de admitere ani de zile și discutând cu studenții, ei nu știu deja, deci după liceu, nu știu ce vor să facă. Adică nu au o orientare. Acum niște ani știa foarte clar, vreau să mă duc, nu știu, îmi place matematica, îmi place româna, limbile străine, fizica, că aveai o orientare încă mai de mic. La momentul ăsta se duce tot mai departe zona asta de orientare. Au fost și cunosc foarte multe cazuri de studenți care fac o facultate sau urmează un ciclu de studii după care își dau seama, de fapt, nu-mi place asta și vreau să fac altceva și fac altă facultate sau se duc către zone total diferite decât ceea ce au studiat. Da, deci, habar n-aveam. Nu știam ce vreau. Eu nu știu ce vreau. Da. Nu aveam o orientare. Și aici, fine, sunt probleme care țin și de mod de organizare a liceelor, poate a sistemul educațional în general, de consilierea lor și tot așa. Da, deci o concluzie a ediției de astăzi, că din păcate ni s-a terminat timpul și ar mai fi enorm de multe de discutat, ar fi că să avem o societate sănătoasă trebuie să avem tineri sănătoși, ca să avem tineri sănătoși trebuie să avem repere și valori sănătoase și să le dăm o coerență și un sens ca să evităm manipularea. Să ofere niște modele, să existe niște modele. Aici e greu, că nici societatea, vorbim de cei care au puterea, liderii, cei nu doresc. Este un cer vicios, da? Nu le oferi niște modele sănătoase pentru că e o societate prea sănătoasă și atunci ar vedea că împăratul e gol, știm povestea, și atunci mai bine le oferim niște modele false ca să nu-și dea seama că și noi, să zicem, ca lideri, ca persoane care controlăm societatea, suntem la fel de falși și de goi. Cred că asta e, din păcate, marea problemă. Da, cam asta ar fi, doar că avem o responsabilitate față de copiii noștri, de viitorul lor, pentru că până la urmă ne dorim ca ei să fie bine și să aibă vieți mulțumitoare. Și asta țin și de noi. Îți mulțumesc foarte mult, Răzvan. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Am mai aflat lucruri noi, am mai pus punctul pe ei un pic și cred că este esențial să facem astfel de discuții ca să mai producem niște conștientizare și să punem lucrurile la locul lor. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi. Sunt psiholog Elena Harburg, gazda dumneavoastră, și până data viitoare rămâneți în echilibru.